etnie romă, îți place să vorbești cu oamenii, ești pasionat de bunăstare și vrei să contribui la dezvoltarea comunității din care faci parte. Ai peste 40 de ani? Dacă da, te așteptăm în echipa noastră în cadrul proiectului Roma Plays Age. Proiectul își dorește să înțeleagă experiențele romilor din comunitate și ce se poate face pentru îmbunătățirea vieții acestora pe măsură ce îmbătrânesc. Vei avea flexibilitate în ceea ce privește când și cum dorești să te implici. Vei fi recompensat pentru timpul și contribuția ta în cadrul proiectului. Îți vei face auzită vocea pentru că vei ajuta la identificarea schimbărilor necesare în comunitatea din care faci parte. Nu ai nevoie de instruire anterioară sau de abilități anterioare, pentru că vei primi instruire înainte de a te implica. Dacă ești interesat sau interesată, te rog, contactează-ne.